Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou vlog. Bine ați venit în Dolomiți, o destinație foarte cunoscută și apreciată. Și nu puteam să plecăm din Italia fără să ajungem și aici. Am fost la mare, lângă Veneția, și am zis să venim și la munte. Bineînțeles, în Dolomiți. Suntem la mai puțin de 10 km de Austria, în San Candido, dacă nu mă înșel. Cred că așa se numește, Alina, nu? San Candido, da. San Candido. Suntem la poalele unui vârf montan. O să urcăm cu telecabina și o să coborâm cu bobul. Nu știu cum o să facem toate astea cu doi copii mici, dar sper să ne iasă ceva. Aici am parcat autolota. Este parcată pentru câteva ore. Nu o să rămânem peste noapte aici în parcare, ci o să înoptăm pe malul unui lac turcoaz. Mai exact se numește Lago di Tranto, parcă? Sau cum se numea? Revin cu numele complet mai târziu. Lago di Lantro se cheamă, este un lac cu o culoare turcoaz și are și plajă. Asta mi-a plăcut foarte mult, că are plajă și restaurant. Și o să mergem ușor, ușor la pas spre restaurant. Este o pizzerie aici. Bine, suntem foarte aproape de oraș, de San Candido. Este un orășel destul de mare aici în Dolomiți și găsești de toate. Azi noapte am înoptat la un camping în Cortina d'Ampezzo, bijuteria Dolomiților. Și bine, era un camping destul de modest, unde am plătit 47 de euro pe noapte și nu am avut cine știe ce condiții. Dar nu contează, că nu pentru asta am venit, ci pentru priveliștele astea minunate din Dolomiți. Și credeți-mă, aveți ce să vedeți dacă veniți aici. La orice, din 10 în 10 metri, cred că poți să te oprești să faci o poză, să admiri ceva. Este absolut superb. Toată regiunea este absolut superbă și foarte ofertante. Ai o groază, și nu exagerez, ai o groază de hoteluri cochete și dichisite unde poți să stai. Cabane, refugii. Am văzut. Eu credeam că refugiul montan este o cabană amărâtă unde ai un acoperiș deasupra capului dacă te prinde furtuna sau ninsoarea pe munte. E bine, aici am văzut refugio, cum îi spun ei, și arăta a hotel de 4 stele. Deci era un refugiu de 4 stele. Și sunt multe cazări de 4-5 stele. Am aruncat un ochi pe Booking să văd care sunt prețurile aici în Dolomiți. E bine, veștile sunt destul de proaste, pentru că o cazare decentă ajunge și la 500 de euro pe noapte în perioada asta. Este foarte frumos, cazările sunt excelente și cu condiții foarte bune, dar este și foarte scump. Dar asta e, probabil dacă îți rezervi din timp, ajungi să dai mai puțin. Pentru cei care nu știu, nu au urmărit ultimele vloguri, noi suntem cu autorolota și înoptăm la campinguri sau în natură, în off-camping. Da, și vă spuneam că regiunea este foarte ofertantă. E bine, ai foarte multe lucruri de făcut. Dacă îți place să mergi pe munte, este raiul munțomanilor, ca să spun așa. Dar poți să iei pe partea cealaltă. Uite, ca să... mă urc aici. Stai să te ajut să urcăm aici. Este raiul munțomanilor, cum vă spuneam. Și nu te poți sătura de câte trasee montane sunt pe aici prin munți. Residence Ecaterina. Foarte multe hoteluri cochete și drăguțe. Aduce puțin cu Elveția, dar în Elveția munții erau mult mai dramatici, adică vârfurile erau mult mai dramatice. Dar așa, la servicii și calitate, pot să zic că aduce puțin cu Elveția. Și chiar vorbeam mai devreme cu Alina în mașină, venind dinspre Slovenia. Sincer, cred că și Slovenia are foarte mult potențial și este o zonă unde
Nu prea merg românii, nu am văzut să... Nu există turism în masă. Nu Aici ex- există turism în masă în Dolomiți. Da, În Slovenia nu există așa ceva. diferența între Slovenia și Dolomiți este că aici este foarte comercial, este aglomerat, sunt foarte mulți turiști și prețurile sunt mult mai mari, bineînțeles. Aseară la restaurant am plătit 60 de euro pe 2 pizza și 2 beri. Și nu a fost cea mai bună masă pe care am luat-o. Dar nici nu aveam de ales, că era singurul restaurant din zonă. Planul este următorul. O să petrecem ziua aici, să vedem cum vă spuneam, să vedem ce reușim să facem. Dacă reușim să ne dăm și să mergem și cu telecabina și să coborâm și cu bobul, poate ne iese. Și să mergem și la lac. Și să noptăm și la acel lac. Suntem tari. Apoi mâine o să pornim spre Austria. Cum vă spuneam, suntem la mai puțin de 10 km de Austria. Și mâine cel mai probabil o să ajungem în Salzburg. O altă destinație foarte frumoasă din traseul nostru, din circuitul nostru prin Europa. Și aici cred că este urcarea cu telescaun, nu? Deci avem restaurantul ăla. Ski and Snowboard School. Uite, și aici este pârtia de bob. Acela este bobul. Poți să cobori cu bobul pe acolo. Dar înainte să coborâm cu bobul, trebuie să mâncăm ceva. Lia, stai! Că nu am apucat să mâncăm de prânz. Lian, vrei să mănânci? Dar nu, cum vă spuneam, nu poți să dai greș cu o vacanță în Dolomiți. Și poți să ajungi și cu mașina, probabil în 3 zile ajungi, dar și mai ușor și comod ar fi cu avionul până în Milano, de exemplu, și de acolo să-ți închiriezi o mașină. Ceea, cum vă spuneam, este absolut cel mai comod mod. Dar e frumos și cu mașina, dacă o iei prin Slovenia, traseul este foarte frumos și poți să te oprești acolo. Chiar merită o oprire de o noapte, sunt multe locații superbe. Și o să mergem să mâncăm ceva aici și apoi continuăm vlogul. Este ora 2 și ne-au spus că au închis bucătăria și nu ne mai fac mâncare. Dar ce naiba, e siestă ca la greci? Deci priviți ce au aici în meniu. Suntem la un restaurant foarte dichisit aici la poalele muntelui și au mămăligă cu brânză. Este 17 euro, dragi prieteni, o mămăligă cu brânză. Așa că apreciați când mergeți la noi în țară și mâncați o mămăligă cu brânză autentică cu 20-30 de lei, cât poate să fie, nu e mai mult de 30 de lei nicăieri. Haideți să vedem care sunt prețurile la restaurant, pe lângă mămăligă cu brânză, ce ați văzut. Am ținut să vă arăt că este specialitate, eu o numesc specialitate, așa că și noi o putem considera o specialitate la noi în țară. Ce mai au aici? Salate. O salată 14 euro, 16 euro, cea mai scumpă salată. Apoi avem ceva aperitive calde, 15 euro. Ia uite, bratwurst, polenta, 10 euro o supă. 17 euro. Florine, ce prețuri sunt aici? E scump? 17 euro un fel de mâncare. Da. Lăsăm 100 de euro aici, nu prea convine. Ragu fatto in casa, ragu făcut în casă, este 12 euro. Paste carbonara, 13 euro. Hai să vedem în afară de pizza și paste, să vedem ce mai au. Un Wiener Schnitzel este 18 euro. Cred că asta o să-mi iau. Măcar să țină de foame. Dacă dau 18 euro, să știu că am meritat. Polenta, băi, cum o mămăligă 17 euro? E 17 euro mămăligă cu brânză. Și la noi e considerată o mâncare de sărăcie, că e ieftin de făcut. Ce? Ce să fie distractiv? Cu bobu. Cu bobu, nu? Cu telefericul sau cu bobu? Cu ce crezi că o să fie mai frumos? Așa arată entuziasmul la 5 ani, când ești în Dolomiți.
Gata prânzul, dragi prieteni, am plătit 85 de euro pe o porție de paste, un schnitzel și o supă de colivă. Bine, nu era supă de colivă, era o supă din arpacaș, din care se face colivă. Dar ne-am săturat, a fost bună mâncarea și mergem spre pista de bob, una dintre cele mai lungi piste de bob din Italia, are 1800 de metri lungime și, cum vă ziceam și mai devreme, suntem în San Candido, la poalele celor 3 vârfuri. Bine, fix așa se numește, Trecime mai exact. Și cred că aici este pista de bob. Pe acolo o să coborâm noi, adică eu și Eva. Eva, ești pregătită să mergi cu bobul? Da! Așa, bravo! De fapt, dragi prieteni, a fost dorința ei să coboare cu bobul acela, pentru că Eva e nefricată și îi plac senzațiile tari. Acum o să mergem amândoi să coborâm cu bobul și vă luăm cu noi, cel puțin cât se poate să înaintăm. Nu știu dacă ajunge foarte sus, dacă ajunge sus de tot, dar vedeți că e destul de sus. Da, tati? Și cu ăla albastru? Păi cu ăla albastru mergem noi, da, cu ăla albastru ne dăm, uite. Și cu ăla și cu ăla ne dăm. Hai să vedem cât costă întâi. Poți să-ți faci și fotografii în mers, dar bineînțeles costă și mai mult. Noi o să luăm doar călătoria și atât, fără poze sau alte surprize. Am luat și bani, hai să vedem cât costă. 11 euro. Hello, one adult and one children. Here only photo. Only photo. Where is in the parking? Okay. Hai, Eva. Deci aici e doar pentru fotografii. Nu este pentru pista de bob. Hai să mergem. Dă mânuța, Eva. Draitzinen Dolomiți. Așa se cheamă zona asta. Ideea este că e mai mult nemțesc mai mult austriac, decât italienesc. Pentru că, cum vă spuneam, suntem fix la granița cu Austria. Sincer vă spun că mi se pare mai mult austriac decât italienesc. Chiar dacă suntem totuși în Italia. Hai să vedem dacă putem să luăm de aici. Ski Pass Ticket, cred că aici se ia la Ski Pass. Putem să cumpărăm, să plătim pentru o tură de bob. Fan bob, uite aici. Hai să vedem cât costă. Fan bob, un adult 20 de euro și pare că copiii au gratuit. Abia între 8 și 17 ani plătești 14 euro jumate. Da, deci Eva nu plătește. Și copiii mai mici de 3 ani nu au voie să meargă cu bobul, e bine de știut. Și doar copiii mai mici de 8 ani se dau cu un adult și peste 8 ani se pot da singuri. Bun. Hai să vedem. Cred că aici se plătește. Here? Okay. Hello. One adult and one children, 5 years. Hai să vedem cât a costat. Bine, e destul de scump. Dacă stai. Thank you. Deci a fost 22 de euro și copilul n-a plătit deloc. 0. Deci 22 de euro de adult plus un copil. Haide, Eva, hai că am luat bilete, hai să mergem să ne dăm. Vino încoace. Deci ca să îi spune lui mama că mama nu se poate da cu Lia, pentru că Lia are doar 2 ani și limita de vârstă este de 3 ani. Și cred că trebuie să urcăm întâi cu telescaunul ăsta și abia apoi coborâm cu bobul. Asta e telescaunul, da, asta este bobul care o să ne dăm noi, dar noi trebuie să urcăm cu telescaunul întâi. Și e puțină coadă aici. Dar nu este o coadă foarte mare, ținând cont că suntem în luna iulie, sfârșit de iulie, adică în plină vară. Nu mi se pare deloc aglomerat. Poate și prețurile ridicate contribuie
la treaba asta. Deci dacă te uiți la multe hoteluri în jur, sunt pline. Asta înseamnă că vin mulți oameni cu bani aici. Dragi prieteni, San Candido, Italia. Dacă vă plac vlogurile noastre și considerați că vă sunt utile informațiile, vă rog să ne dați un like, ne ajută foarte mult dacă apreciați clipurile noastre și ne motivează să mai facem astfel de clipuri cu experiențe din vacanțele noastre. Ia stai văd. Să vedem dacă putem să scanăm aici. Dragi prieteni, bine ați venit în Dolomiți, zona 3 cime sau 3 vârfuri. Am luat telescaunul și urcăm la punctul de pornire pentru bob. Și priviți cât de frumos se vede și ce peisaj aveți de aici din telescaun. Ce zici tu, Eva? Aici nu putem să ne dăm. Mă, nu cred că poți să te dai jos de aici. Sigur nu poți să te dai jos, Eva, de aici. Dar e foarte frumos. Uitați și pista de bob. Pe acolo o să coborâm noi acum. Este o experiență deosebită să vii în Dolomiți. Că, cum vă ziceam, sunt servicii foarte bune, dar și prețuri foarte mari. Și pentru că noi călătorim destul de mult și schimbăm locații destul de des, azi suntem în Slovenia, mâine suntem în Italia, comparăm foarte mult locațiile astea. Și este frumos, este și scump, dar să știți că și Slovenia a fost o destinație foarte frumoasă, ne-a plăcut foarte mult. Uite cum se coboară. Ce frumos coboară, uite, vezi? Uite cu bobul acolo. Ce drăguț. Abia aștept să ne dăm și noi. Păi ne dăm și noi, că acum ne dăm și noi. Da, eu te țin în brațe și controlez frâna. Da, și vă spuneam că Slovenia este... Ce este, Eva? Eu pot să mă dau și... Nu ai voie singură, doar de la 8 ani în sus. Vă spuneam că și Slovenia este foarte drăguță și e o destinație foarte ofertantă. Dacă vreți ceva de mai deosebit, chiar puteți să încercați să mergeți și în Slovenia. Sunt zone foarte frumoase. Noi am stat la baza unui ghețar, la baza celui mai sudic ghețar dintre Alpi și chiar a fost o experiență deosebită. Iar aici în Dolomiți, ei bine, este greu să-ți alegi unde vrei să stai. Toată regiunea este extrem de pitorească și ofertantă. Sunt pensiuni la tot pasul, hoteluri de 4 stele, resorturi cu spa la baza părtiilor, pentru că totuși vorbim despre o părtie de schi unde iarna vin foarte mulți turiști la schi. Dar pe timp de vară, cum este acum, poți să vii să faci trasee pe munte, poți să vii să te dai cu bobul. De mâncat, nu știu dacă e ceva de recomandat. Noi am mâncat foarte des pizza și paste. Nu a fost ceva ce ne doream foarte mult, dar doar asta am găsit, cel puțin în zona asta. Într-adevăr, pastele au fost bune, pizza așa și așa, dar nu mor de foame. Cum vă spuneam, pentru 2 adulți și 2 copii, aseară am plătit pentru o masă cu pizza și 2 beri, am plătit suma de 60 de euro. Îți place ceva mâncarea în Italia? Nu prea îți place, nu? Dar unde ți-a plăcut ție cel mai mult mâncare? În Grecia și Turcia. Sau în Spania. Și în Spania, da, așa este. În Spania se mănâncă ceva mai bine decât aici. Deși fix în zona asta unde suntem noi aici, adică chiar la granița cu Austria, pot să zic că au apărut strudelul și șnițelul, pe care nu prea îl găsești în restul zonei. Asta pentru că suntem foarte aproape de Austria și chiar v-am spus și mai devreme, mi se pare un pic ciudat că fiind fix la graniță se simte ciudat. Nu e nici Italia, nu e nici Austria, nu e nimic, nicio cultură 100% definită. Ia uite și văcuțele pasc. Astea sunt cele mai sănătoase văcuțe care pasc iarbă la 1800 de metri altitudine, nu știu exact, cam așa. Cele 3 vârfuri de aici au... Ia uite ce se odihnesc văcuțele aici. Bună vacilor! Bună tăuraș! Da, ăla era un tăuraș. Bună tăuraș, bună vaci!
Astea sunt cele mai fericite văcuțe. Da, și vă spuneam că cele 3 vârfuri, cel mai înalt vârf dintre cele 3 vârfuri are 3000 de metri altitudine. Am văzut foarte mulți munțomani care făceau trasee pe munte, dar erau cu totul și cu totul altfel pregătiți decât noi. Da, dau din clopoțel. Noi nu avem echipamentul necesar pentru astfel de drumeții, deși ne-am dorit să facem, însă cu copii mici este destul de greu să faci o drumeție pe munte, chiar și de scurtă durată. Ideea e că la un moment dat o să crească și o să încercăm să ne aventurăm și noi pe trasee montane. Dar este foarte frumos și plimbarea asta cu telescaunul îmi place foarte mult. Este o experiență foarte, foarte frumoasă. În ideea în care ați văzut și voi, am plătit 22 de euro pentru mine și pentru Eva și nu mi se pare un preț mare. Când ajungem la bază acolo. Uite, mai e puțin. Cum o să ne dăm jos? O să ridice bariera asta și telescaunul nu se oprește și trebuie să fugim, să sărim din telescaun și ne urcăm în bob. Uite acolo, aproape am ajuns. Nu, un puțin mai sus, uite. Abia aștept să mă dau cu bobul. Tu abia aștepți? Ia uite. Foarte ofertantă regiune. Servicii de calitate aici în Dolomiți, infrastructură foarte bine pusă la punct, atât pentru mașini, dar și pentru autorulote. Și acum o să trebuiască să sărim. Suntem la Regno del Gigante Baranci, dragi prieteni, lângă Refugio Gigante Baranci și mai multe trasee pornesc de aici. Haideți să vedem câteva informații. Da, iubita, mama e pe partea cealaltă, e jos de tot. Haideți să vedem exact la ce altitudine suntem aici, dacă găsim câteva informații, pentru că pe internet era destul de neclar. Deci sunt cele 3 vârfuri, Croda da Campo, 2700 de metri altitudine, Cima Croda Rosa, 2965 de metri și cel mai înalt Tre Cime di Lavaredo, 2999 de metri altitudine. Și vedeți câte piste de schi sunt aici, câte trasee și câtă infrastructură, ce bine e organizat. Uitați priviți câta locul de joacă este acolo, doar pentru copii. Apoi este o bandă rulantă care te duce sus acolo să te dai cu bobul, cu tubul, cu colacul. Mam, uite câte chestii sunt. Încă un loc de joacă, există și o piscină acolo unde stau la plajă. Deci e incredibil câtă infrastructură pentru turiști au făcut aici și știu că se face și la noi. Încet, încet se face și la noi și sunt, cel puțin în Poiana Brașov, care este un reper foarte important în domeniu, e ceva infrastructură și continuă să dezvolte. Dar nu se compară nici pe departe cu ce găsești în Italia și dacă vezi ceva mai deosebit, vă spun sincer că merită să bați drumul până aici, chiar dacă vii cu mașina, poți să faci lejer 3 zile până aici, dar merită din plin. Și aici este un restaurant unde poți să mănânci sau să bei ceva, Rise Haunold. Da, nu știu, nu prea sună italienesc, foarte italienesc totul, mai mult austriac. Hai să vedem cum putem să ne dăm. Nu știu pe unde se intră, de fapt, cred că ok. Cred că pe aici pe undeva. Da, deci nu înțeleg pe unde se intră la pista de bob. Pentru că aici nu e nimeni care să-ți ia biletul. Hai să vedem ce se întâmplă aici. One adult with the step and with the kid. So one adult with the colleague, one adult with. O mică corecție, dragi prieteni. Am plătit 20 de euro ca să urcăm cu telescaunul până aici. Și apoi am mai plătit încă 20 de euro pe cursa cu bobul aici. Și după ce plătești, trebuie să te duci la căsuța aia acolo unde scrie numbers, să-ți iei un bon de ordine. Și
am primit un bon de ordine pentru 17, numărul 15 pentru ora 17 și 40 de minute. Asta înseamnă peste o oră și 40 de minute, dragi prieteni. Abia atunci putem să ne dăm să coborâm cu bobul. Deci o oră și 40 de minute avem de pierdut pe aici. Dar nu e o problemă că ați văzut și voi câte facilități există aici sus și cred că o să mergem să încercăm să ne dăm cu tubul dacă s-o putea. Hai Eva, să mergem să o așteptăm și pe mama. Mergi? Să o așteptăm și pe mama? Pentru că i-am spus Alinei să vină și ea cu telescaunul aici sus, ca să putem să stăm împreună o oră jumate. Și nu văd să se dea cineva cu tubul pe acolo sau se dă. Hai să vedem, poate reușim să ne dăm cu tubul până atunci ceva. Uite pe acolo. Uite, e un tub. Ba da, uite, poți să te dai cu tubul pe acolo. Cobor pe acolo. Da, asta face, mergem și ne dăm cu tubul ăla. Acum, da, uite, vezi acolo. Acolo, jos. Luăm tub și ne dăm. Tubin. O să vezi imediat, mergem acolo. Dar stai să vină și mama ca să știe unde suntem. Sper că s-a descurcat să duce cu telescaunul, pentru că dar știu că are experiență în a urca cu copiii în telescaun, așa că nu fac griji. Da, că s-a descurcat. A reușit să urce. Dar trebuie să-i tragi parasolarul ăla, că e... Cred că vrea să doarmă. Deci uite și tu cum arată locul ăsta aici. Wow, ce tare! Băi, deci incredibil, mi-au luat căruță, s-a ocupat de el. Nu? Ai văzut ce te ajută? Fără niciun ban. Fără niciun ban. Doar nu era să le dai. Da, că tu trebuia să iei și întors. Noi nu mai luăm întors. Cu model? Se vede, da, cu mozzarella și cu Sos de paste. pomodoro. Mi scuzi, dar nu mai am dat tricoul la mine. Băi, acolo e piscină? Acolo e piscină jos acolo, da. Cred. Da, acolo e piscină. Și cred că dacă aveam costume de baie puteam Acolo e să mergem piscină, la aici e un loc de joacă pentru copii, acolo e alt loc de joacă, Mamă, la ce acolo e o terasă cu bar foarte mare. Ați luat ceva de număr de așteptare? Da, am luat un număr de ordine de acolo, la 17:40 coborâm. Wow! Peste o oră jumate. Ia, și acolo ce e? Acolo este plimbare în Parcul Național Regno del Gigante Baranci. Deci nu e trecime. Ba da, ăla e treicime acolo. Uite, cele 3 vârfuri, le vezi și acolo sus. Acum eu vreau să zic lui Eva dacă vrea să coboare cu tubul ăla pe acolo. Nu, Nu, a? Deci nu. o să plângă. Auzi, o să plâng. Deci, dragi prieteni, mai avem o oră jumate de petrecut pe aici. Cred că o să mergem să ne luăm ceva rece de băut Avem ceva. și vedem ce mai putem să facem pe aici. Stai puțin, ce dorești Până tu? putem să coborâm cu bobul. Vrei? Și aproape 2 ore mai târziu a venit și rândul nostru să coborâm cu bobul. Vedeți ce aglomerație este aici. Deci timpul de așteptare la Fun Bob este de aproximativ 2 ore. Din momentul în care vă cumpărați bilet, mai așteptați 2 ore la terasă, mai cheltuiți niște bani pe băuturi și ceva gustări și abia apoi reușiți să coborâți cu bobul. Nu prea arată bine vremea, cât am așteptat noi. S-a cam înorat și a început să picure. Sper să nu ne prindă ploaia pe bob. Ce zice Eva, ne prinde ploaia pe bob? Nu ne prinde, nu? Știi tu, sigur, de la busul. Dar e foarte frumos aici. A meritat să urcăm. Cum vă ziceam, am plătit 20 de euro urcarea
până aici și încă 20 de euro să coborâm cu bobul. Hai să vedem cum o să fie. Ce părere, Eva? O să pornim cu bobul. Cum ți se pare? Foarte frumos. Eva e mare amatoare de senzații tari și mai ales de coborât cu bobul. Pentru că nu e prima dată când mergem cu bobul, am experimentat și bobul de la Lacul Roșu și acela e foarte mișto. Dar ăsta este foarte lung, vorbim despre aproape 2 km de coborâre. Și așteptăm să se facă verde, pentru că nu poți să cobori până ce culoarea semaforului este verde. Și se coboară câte unul, pentru că altfel ne-am lovit unul de altul pe traseu. Trebuie să menținem o distanță de aproximativ 50 de metri. Dar e bine că încă avem vreme ok să coborâm, pentru că mai devreme începuse ploaia și pe ploaie nu se oprește totul, nu mai poți să cobori. Am văzut, da. Bineînțeles că Alina a trebuit să coboare înapoi tot cu telescaunul, dar asta este, cum vă ziceam, copiii de la 3 ani în sus pot coborî cu bobul, între 0 și 3 ani nu au voie. Și de la 8 ani în sus pot coborî singur cu bobul, ceea ce e super tare. Bum! Ne-am lovit. Îți place? Bine, ce să-ți placă? Nici n-am coborât încă. Ideea e că în timpul ăsta cât aștepți să cobori cu bobul, bineînțeles că mai trebuie să faci ceva pe aici. Ori te oprești să mai cheltui niște bani la terasă, dar poți să mergi și în pădure, să faci un traseu. Poți merge la spațiile de joacă pentru copii, adică sunt chestii de făcut. Nu te plictisești, așteptă. Nici nu știm când a trecut o oră și ceva. Verde, pornim! Iuhu! Am pornit încet, timid și încet. Mergem înainte. Nu merge așa repede, sau mi se pare mie? Crezi că o să prindem viteză mai mare? Acum, da. Oh, ia uite ce viteză, ce curbă aici! Uhu! Uhu! Wow! Bună, fraților! Bună, văcuțelor! Ia uite, Uite să merge viteză. Îi pare ție că merge foarte încet. Ține-te bine! Hop! Poză! Ia uite, trecem podul! Ia să vezi ce tare o să fie, vrei să... Da, uite, vine de acolo, vezi?
Aici, prin pădure, acum. Frână! De ce ai putut grăta? Păi așa zice că trebuie să frânezi. De ce? Opa! De ce așa zice? Păi nu știu, ca să nu sar de pe pistă. Da? De ce nu trebuie să săriete? Te mai avem puțin. Oh, nu. Te rog. Te rog. Mai vrei? Da, mai ia. Ia, Pe suport, ia uite, pe suport! Și cum e de jos? Wow! Avem foarte. Gata, și am ajuns. Asta a fost. Oh! Uite, de sus de acolo am venit noi. De acolo, de sus de tot, vezi? Da, cu tati cât de Asta a fost călătoria cu Bobul, dragi prieteni. Nu cred că a durat mai mult de 3 minute. Undeva sub 3 minute. Dar clar a meritat toți banii. 40 de euro, da. Așteptarea a meritat? Așteptarea, aș zice că da, că ai ce să Aproape faci sus 3 ore. acolo. Aproape 3 ore. Da, ai ce să faci sus acolo dacă mergi. Și acum trebuie să porniți pe autorulotă, să ieșim din parcare. Era destul de îngustă treaba acolo. Și să vedem dacă putem să ieșim de acolo și apoi mergem spre un lac unde un lac cu plajă aici în Dolomiți, unde o să și înoptăm. Off camping, adică nu mergem în camping. Ți-a plăcut, Eva? Mai voiai? Știu că mai voiai, da. Și eu mai voiam. Mai venim și ne mai dăm dacă vrei. Acum nu mai putem, că iar așteptăm 2 ore. Da, aproape 3 ore, exact, nu 2 ore, aproape 3 ore cât am așteptat să ne dăm cu Bobul, dar a meritat. Chiar mă bucur că am făcut-o și pe asta. Hai să mergem! Hai să vedem cât ne-a costat, cât ne costă parcarea pentru aproximativ 3 ore cât am petrecut aici la Fun Bob. Ia stai, Eva, să vedem, să găsesc bilețelul ăsta. Scanăm aici și acum o să ne zică cât am de plătit. 8 euro doar? Mă așteptam să fie mult mai mult. Păi am impresia că e și gratuit o oră. Hai să plătim. Sau 2 ore au fost gratuit. Probabil, da. Dar nu mi se pare așa mult. 8 euro să parchezi aici. Și este parcarea cea mai apropiată de părți. Uite, acolo trebuie cu monede. Asta a fost. Hai. Uite, monede. Hai să mergem, să scoatem autorolota și pornim spre lacul turcoaz cu plajă, aflat la undeva la 20 de kilometri de aici. Asta este locul unde o să rămânem peste noapte, dar nu pot să vă arăt mai mult acum, pentru că a început ploaia. Este 8 seara și o să ne pregătim de culcare. În curând dăm stingerea. De fapt, când se întunecă. Așa că, dragi prieteni, ne vedem dimineața. Bună dimineața, dragi prieteni, și bine v-am găsit din nou. Continuăm vlogul. Aseară, când am ajuns aici, ploua torențial deja și n-am mai putut să filmăm. Dar vreau să vă arăt locul unde am înoptat aseară. Acolo este autorota noastră și aici este lacul turcoaz cu plajă. Acolo vrem să ajungem și nu știu exact pe unde, așa că o să încercăm să ajungem împreună până la plaja aceea pe care v-am arătat-o. Suntem foarte aproape de Trecime, sau cele 3 vârfuri, cea mai renumită zonă de aici din Dolomiți, dar și acest lac este o bijuterie nedescoperită și mai puțin cunoscută. Noi l-am descoperit din greșeală, pentru că am văzut acea limbă de nisip acolo și ne-am gândit să ne întoarcem și să noptăm aici. Este de fapt o parcare plătită, vedeți că sunt foarte multe rulote, autorulote și campere aici și parcarea ne-a costat 22 de euro toată noaptea. Dar bineînțeles poți să parchezi și
pentru câteva ore și te costă mai puțin. Pe aici se poate? Nu se poate, a? Dar priviți ce culoare are apa. E de un turcoaz nemai văzut până acum, n-am mai văzut așa culoare nicăieri. Plin de bicicliști. Am dormit bine azi noapte, A pe fost frig. sunetul ploii și chiar a fost rece. Bine. Da. Mai bine să fie frig decât să fie cald, corect. Și Auzi, Florine, dar mai ții minte că tu ziceai să las pilota acasă? mai ne descurcam și fără pilotă. Ce făceai fără pilot? Mamă, deci m-am învelit până în buc. Și o să mai stăm aici până pe la prânz. Să mai obosească fetele, ne mai plimbăm puțin pe aici în jurul lacului. După aceea o să mergem să bem o cafea pentru că este un restaurant puțin mai jos acolo. Dar priviți ce frumos se văd vârfurile de aici. A, uite, pe aici e poteca. Dar toată zona este incredibil de frumoasă și nu ai cum să te plictisești. La orice pas unde ai merge, ai ceva de făcut. Fie că este o drumeție de făcut, ori te dai cu bobul, ori un restaurant. Este imposibil să te plictisești, să nu găsești ceva de făcut. Și uitați în toată ce frumoasă este culoarea apei, ce curat este. De fapt, peste tot e curat. Nu am văzut absolut nicăieri mizerie. Nici măcar o hârtie aruncată. Și cred că pe aici se poate ajunge. Da, vă ziceam că o să mai stăm până pe la prânz aici și apoi o să pornim spre Graz, în Austria. Sunt în jur de 320 de kilometri de condus până acolo. O să-i parcurgem în aproximativ 4 ore, 5 ore, undeva pe acolo. Și uite și aici ce potecă frumoasă. Dacă sunteți fani drumeții, sunteți fix în rai aici. Da. Ba da, pe aici este. Pe aici? Ori pe poteca asta, cred. Fetelor, vă e rece? Da, peisajul este absolut superb. Nu e mă pe aici. Ba da, uite, e o potecă mică pe aici. Prin apă? Da, cumva prin apă. Ia să vedem. Așa că nu este pe aici, dragi prieteni. Este prea multă apă. Da? Vă mai arăt toată peisajul ăsta. Fetele vreau să facă baie. Pentru că aseară când am ajuns aici, erau niște oameni în lac. Și cred că era mai caldă apa. Dar astăzi nu prea a fost soare. Este ușor înorat. Da, pe aici este poteca. Văd că vin oameni din direcția aia. Foarte frumos. Haideți, reușiți? Ce ai făcut, Eva? Ai căzut? Hai mă, aici ai căzut. Hai, dă mâna mie. Te-a dărâmat ea? Ia-o pe acolo, ia-o pe acolo. Și acum pe margine, pe acolo, uite, pe acolo, pe acolo. Pe aici poți să aluneci. Hai. Pe aici ceva. Hai, ia-o pe acolo. Cade. Hai, dă-mă. Hai. Bravo! Așa că, dragi prieteni, bine ați venit în Dolomiți. Deci, nevrând, facem traseu în pădure. Ia uite. Facem un traseu mic. Nu e așa mare, dar nu cred că e pe aici. Cred că este pe acolo, pe unde iau oameni. Dragi prieteni, dacă vă plac aventurile noastre, nu uitați să ne dați un like la acest clip și să vă abonați la canalul nostru pentru mult mai multe vloguri de vacanță nefiltrate, cu bune și cu rele, așa cum sunt toate vacanțele, de fapt. Hai că simt că mai avem puțin. Nu la prin noroi, de la copaci. Alucin. Îți place Lia? Da. Ia uite și pe ea e plină de noroi deja. Hai, Hai, că ai pus și tu mâna. Hai, să pune și ea mâna pe rădăcină. Da. Eva, îți place drumeția asta? Bine, vă dați seama că nu e o drumeție foarte mare.
pe aici. Pentru că de aici până la autorotă sunt undeva la 15 minute de mers. Așa că nu e ceva foarte greu de realizat, dar cred că te poți pierde pe aici. Ia să vedem dacă... Dar stai să o așteptăm și pe mama, că cine știe. Dacă o ia stânga sau dreapta, ne rătăcim. Păi nu, pe acolo. Pe aici, pe aici. Hai să vedem dacă e pe aici. O iau eu înainte. Hai, haideți după mine pe aici. Nu e pe aici. Băi, și fiți atenți că nu este plajă cu nisip. Este un praf. Iar ne-a rătăcit. Hai înapoi. Trebuia prin stânga. Ba da, trebuia să o luăm prin stânga. Așa că, dragi prieteni, aveți răbdare că mai avem puțin. Da, pe aici. Nu pe aici, pe acolo, pe acolo. Simt că mai avem puțin și ajungem la plajă. Poate. E foarte ușor să te rătăcești, da. Nu la prin noroi. Stai. Hai să iau eu în față, lasă-mă pe mine în față. Haide, dă o mână și să faci un pas mare. Bravo! Ușor, hai. Nu, hai să iei direct în noroi. Ia să vedem pe aici. Oricum e foarte frumos să te plimbi pe aici. Dar au niște oameni pe aici, pe undeva. Ia să vedem. Uite pe aici. Nu prea, puțin. Uite, oameni cu câini la plimbare. Copii. De ce cară? Păi credeau că e traseu de biciclete, probabil. Pentru copii? Da. Și și-au dat seama că e cam anevoios să mergi cu bicicleta pe aici. Deși există multe trasee pentru biciclete. Cam fiecare stațiune, oraș-stațiune de aici din Dolomiți, am văzut că are pistă de biciclete. Cred că pe aici, uite, se vede plaja. Ia-o tu înainte, Eva, fii tu capitanul nostru. Să descoperi plaja secretă din Dolomiți. Aici! Am ajuns! Haideți că n-a durat mult. Și a meritat așteptarea, priviți ce frumos se vede de aici. E spectaculos de-a dreptul. Și chiar cred că merită toți banii ca să vii aici. Și vă spun din nou, nu este nisip, pe jos este un praf alb, ca un fel de var sau ceva de genul ăsta. Calcar. Cred că datorită calcarului e și nuanța asta albicioasă, așa, turcoază. Cum vi se pare? Locul se cheamă, dacă trebuie să vă zic cum se numește, locul se cheamă Lago di Lando și îl găsiți aproape de San Candido, orășelul unde se poate urca și la Trecime. Cum vă spuneam, puteți să campați aici dacă veniți cu autorotă sau cu camper sau cu van, cu orice aveți. Puteți să campați acolo unde avem și noi autorolota și să rămâneți peste noapte. Acolo este un restaurant, puteți să mâncați foarte bine sau să folosiți toaletele dacă aveți nevoie. Dar cred că e o idee bună să rămâi peste noapte aici. Și cred că se poate merge mai mult. Uite, acolo e o limbă mai mare de nisip. Hai să încercăm. Ce faci, Eva? Faci baie? Ridică-ți pantalonii. Asta a fost, dragi prieteni, ultima oprire din Dolomiți la Lago di Lando și o să ne urcăm în autorotă și pornim spre Austria. Cum vă spuneam și mai devreme, mergem spre Graz. În Graz nu avem nicio idee ce o să facem.
O să pornim spre Austria, cum vă spuneam și mai devreme, însă vreau să vă spun câteva cuvinte despre Dolomiți înainte să plecăm. O părere sinceră, onestă despre această regiune. Este un loc foarte comercial, extrem de comercial și aglomerat. Pauză. Nu pe acolo, Alina. Nu pe acolo, că te rătăcești. Te duci pe trăicime acolo. Pe vârf de munte te duci dacă e pe acolo. Se pare că Dolomiții sunt o destinație foarte comercială? Da, deci noi trebuia să stăm mai mult aici, calculasem să stăm vreo 6 nopți, dar pentru că nu găsim niciun camping disponibil, nu putem să parcăm doar off-camping, o să plecăm mai devreme, din păcate. Și pe cât este de frumos, pe atât am un gust așa amar, că e foarte aglomerat. Nu ne plac locurile foarte aglomerate. E foarte frumos, dragi prieteni, dar cred că ar fi și mai frumos dacă ai venit puțin în extra sezon. Adică nu neapărat în iulie și august. Știu că este cel mai frumos, este cel mai cald atunci, dar cred că locul are aceeași frumusețe și dacă vii, de exemplu, la sfârșit de septembrie sau la început de iunie. Problema aici e că e vremea foarte schimbătoare și s-ar putea să fie frig. Dar ați văzut că este schimbătoare și în iulie și august, adică poate veni ploaia instant, adică acum ești pe munte și în secunda 2 începe o ploaie torențială și temperatura scade la 12 grade. Așa că nici în iunie sau la început de octombrie nu cred că este mult mai diferit. Eu cred că în octombrie ninge deja aici. Crezi că ninge în octombrie? Eu mi-aș încerca norocul, sincer, la sfârșit de septembrie. Să mai încercăm să venim Început. la început de sezon. Da, Așa, vacanța a fost gândită bine, că noi am vrut să fugim de căldura de acasă. și a fost o idee foarte bună. Da, ce drept aici am avut doar maxim 25 de grade. Da, Nu ne-a fost cald deloc, a fost foarte, bine. din punct de vedere al temperaturii. Așa că dacă vreți să fugiți de caniculă în iulie și august, este o idee foarte bună să veniți în Dolomiți, dar o să vă loviți de aglomerație, de mulți turiști și, bineînțeles, de prețuri mari. La restaurante n-am reușit să lăsăm mai puțin de 65 de euro și cel mai mult a fost 85 de euro. Așa, ia. Pe aici, e bine pe aici. Păi pe aici, da. Nu, hai pe aici. Hai să o luăm pe aici. 85 de euro pentru 2 adulți și 2 copii. Și n-am luat cine știe ce, am luat un șnițel vienez, o supă, 2 cafele și o porție de paste. Adică, da, asta se întâmpla fix la baza de pornire, la baza teleschiului. Adică, na, e destul de scump acolo. Pe aici, prin față. În bație? Aoleu, Gata. păi m-am umplit de noroi. Asta e? Așa și Ai vrut la lac? Dă mâna mie, Eva, ca să nu cazi pe aici. Te țin eu și nu mai cazi. Da, deci asta este treaba cu Dolomiții. Este foarte frumos, dar și mult mai aglomerat. Dar când am fost, de exemplu, hai pe aici. Hai pe aici. Sunt multe poteci. Când am fost în Elveția, de exemplu, în Elveția am fost în august și nu mi-aduc aminte să fi fost atât de aglomerat. Da, am ajuns în niște locuri unde eram doar noi. Au fost tot. Singurul loc aglomerat era în Grindelwald, acolo unde Dar nici acolo nu te era. dădeai cu bobul. Nu știi că am stat la coadă 2-3 ori. Nici acolo nu era extrem de aglomerat. Adică ideea pe care o am despre Elveția este că nu a fost aglomerat. Dar Norvegia nu mai zic, că și Da. în Norvegia am ajuns în Haide, Eva, dă o mânuță să nu mai cazi în apă. super liberă și Norvegia. Și am fost tot așa, sfârșit de august, parcă. Da, Ce frumos. dar Dolomiții sunt o destinație mult mai accesibilă, spre deosebire de Elveția. Dacă vreți să veniți să stați la hotel în Dolomiți, am verificat prețurile și cea mai ieftină cazare pe care am găsit-o acum la a doua jumătate a lunii iulie a fost undeva la 200 de euro pe noapte. O cameră dublă, da, pentru 2 adulți. Da, pentru 2 adulți și 2 copii ar fi costat undeva la 400 de euro, cum zice Alina. Wow, și am plătit, noi azi noapte am plătit doar 20 de euro. Da, am stat azi noapte cu 20 de euro, cu autorolota, bineînțeles. Dar vreau să vă spun toate aceste aspecte ca să știți la ce să vă așteptați dacă veniți în Dolomiți în lunile de vară. Să știți la ce să vă așteptați dacă veniți în Dolomiți în lunile de vară și care este realitatea. Pentru că nu este atât de pustiu și liber
cum vedeți în reel-urile de pe Instagram sau în vlogurile turistice de la agenții. Și un alt aspect pe care l-am observat aici în Dolomiți, bine, nu neapărat în Dolomiți, ci în San Candido, zona asta, este faptul că nu îți dai seama dacă locul este, cultura este italiană sau austriacă. Deci e o combinație, e ceva, o lipsă de identitate, pentru că sunt oameni angajați care vorbesc germană, alții italiană, meniurile sunt în germană, multe semne sunt în germană, tot locul îți dă un feeling de parcă ești în Austria și în schimb auzi oameni care vorbesc italiană. Deci, cum vă ziceam, este o lipsă de identitate a locului aici în Tirolul de Sud. Mai exact, cum vă spuneam, în San Candido, nu neapărat în toată regiunea, nu vorbesc despre întreaga regiune Dolomiți, ci despre San Candido, care este cel mai apropiat oraș de granița cu Austria. Și probabil ăsta este și motivul pentru lipsa identității bine definite. Dar și asta a fost o experiență inedită. Așa că, dragi prieteni, dacă v-a plăcut vlogul nostru din Dolomiți, puteți să ne dați un like, ne ajută foarte mult și ne motivează să mai facem astfel de materiale. Nu te auzi, trebuie să vorbești mai tare sau mai aproape de mine. De exemplu, dacă vii acum la lac, nu știu cât e, 12 ceasul. Este ora 12. Nu mai ai unde să parchezi, ia uite. E plin. Da, parcarea este plină la ora 12. Trebuie să veniți pe seară, dacă vreți să înoptați aici lângă lac. Aseară era destul de liber. Dragi prieteni, ăsta a fost vlogul nostru din Dolomiți. Vă mulțumim că ați urmărit până acum. Sperăm că au fost informații utile pentru voi și vă ajută să vă organizați o vacanță în Dolomiți. Așa că vă salut, dragi prieteni, ne vedem în Austria.